A, da, și am luat și noi te-am bătut toți acolo. Cu bolovan, cu topoare, cu furci. De la ce toate astea? De la băuturi. Vorba multă, sărăcie omului. Și nu e cazul. Am apărut, v-am spart și am plecat. Mai puneți frână că vă fac să spuneți piua. Eu sunt valoare de când voi munceați cu ziua. Am revenit că vreau să fac modificări și pe șeful vostru să-l trimis să-mi ia țigări. Mai puneți frână că vă fac să spuneți piua. Eu sunt valoare de când voi munceați cu ziua. Am revenit că vreau să fac modificări și pe șeful vostru să-l trimis să-mi ia țigări. Haideți că de-abia aștept să vă scot dosarele și să vă calc în picioare numele și gradele. Strugile și-au luat amploare, supradoză de tupeu. Dacă nu vă pun la punct, vă dați și la Dumnezeu. Haideți că de-abia aștept să vă scot dosarele și să vă calc în picioare numele și gradele. Strugile și-au luat amploare, supradoză de tupeu. Dacă nu vă pun la punct, vă dați și la Dumnezeu. Asta fie special din partea mea, Voitin, și din partea lui frățiorul meu, Mihai Costin. Cel mai frumos mesaj pentru toate slucele care s-au haladit. Mă pomeniți de multă vreme pe ascuns, dar nu vă aud că pentru voi eu sunt prea sus. Vă dau notițe să le puneți în agenda, că pentru voi am fost și rămân o legendă. Mă pomeniți de multă vreme pe ascuns, dar nu vă aud că pentru voi eu sunt prea sus. Vă dau notițe să le puneți în agenda, că pentru voi am fost și rămân o legendă. Haideți că de-abia aștept să vă scot dosarele și să vă calc în picioare numele și gradele. Strugile și-au luat amploare, supradoză de tupeu. Dacă nu vă pun la punct, vă dați și la Dumnezeu. Haideți că